Potrivit datelor furnizate de Direcția de Taxe și Impozite Locale Giurgiu, 870 de giurgiuveni au încheiate contracte de concesiune pentru terenul aferent garajelor edificate în municipiu. 151 dintre aceștia au acumulat restanțe la plata impozitelor în valoare totală de peste 30.000 de lei. Față de anul trecut, numărul restanțierilor a crescut puțin. Reprezentanții Direcției de Taxe și Impozite reamintesc contribuabililor că pot beneficia de o reducere a dărilor dacă plătesc până la sfârșitul lunii în curs. Persoanele fizice care achită integral obligațiile datorate bugetului local pentru întreg anul 2014 până la data de 31 martie inclusiv, beneficiază de bonificația de 10% la taxa de habitat, impozitul pe clădiri, teren și mijloacele de transport, iar persoanele juridice beneficiază de bonificația de 5% la impozitul pe clădiri, teren și mijloacele de transport.